Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așa, dar la baza pachetului avem turnul, moartea, diavolul, cavalerul de spade. Cineva aici, da, care îți poate face o propunere de dragoste sau poate chiar persoana iubită care trece prin niște momente mai complicate. Mai văd aici niște dezvăluiri absolut șocante care pot avea loc. Apoi avem o conexiune aici pentru unii cu zodia Scorpion. Este clar momentul schimbărilor după o perioadă aglomerată, după o perioadă agitată, după o perioadă dificilă. Poate în acest moment te gândești să pui capăt unor minciuni, să pui capăt unor situații ciudate. Pentru tine avem roata destinului, deci ești într-un moment de schimbare. Poate să fie și un moment aici în care te gândești să duci lucrurile spre o altă direcție, spre o altă perspectivă. Da? Hai să vedem. Roata destinului. Ce vrea să spună? Și avem așa, fidelitatea. E ca și cum aici cineva vrea să-ți pună la încercare fidelitatea. De asemenea, mai vede aici și o persoană foarte sigură pe ea. Este o persoană stabilă, cu sufletul curat. Dar în același timp văd eu și un noroc foarte mare pe care îl ai printr-un prieten. Da? Mai vreau o carte totuși. Uite, avem îndrăgostitul. În continuare, 2 de spade, da? Tăcere totală, văd aici. Cineva care tace, cineva care are de luat o decizie și nu știe ce să facă. Tot 2 de spade poate să reprezinte și un moment în care tu te gândești foarte serios să te apropii de cineva anume. Cineva care negociază, văd aici. În plan personal văd un moment de răceală, e ca și cum îți faci niște planuri, niște strategii în legătură cu o persoană. Pentru alții poate să însemne și că cineva din jurul vostru vrea să se apropie mai mult, vrea să vă dea o veste importantă. Mai vreau o carte. Avem o scrisoare. Deci cineva care îți dă o veste aici în legătură cu un copil, un nou început. Are legătură și cu ideea de noroc, de stabilitate. E o persoană aici care suspină, cineva care e trist sau tristă. Văd și o persoană care e foarte mult pusă pe gânduri în legătură cu această noutate, da? Fie cu acest om nou, fie cu această situație nouă. Reuniune. Parcă e cineva care nu știe ce să spună în legătură cu o întâlnire. Pentru tine avem puterea, o legătură cu zodia Leu. Pentru tine văd aici o persoană stabilă, sigură pe ea. Uite, ești într-un moment în care lupți pentru ceea ce e al tău. Ești și într-o perioadă a vieții tale în care ești pasionat sau pasionată de ceva anume și acolo îți pui toate forțele tale. Apoi avem 2 de monede, deci te văd aici prins între 2 lucruri, da? Văd foarte multă nesiguranță pentru unii dintre voi, pentru alții văd 2 activități pe care le faceți, 2 surse de venit. Hai să vedem puterea ce spune. Avem inamica și văduvul. Pentru unii e ca și cum sunteți aici în criză de timp și vreți să rezolvați ceva. În alte cazuri are legătură cu niște fantome ale trecutului care vin în viața ta profesională sau chiar în plan financiar. Mai văd și pe cineva care se luptă aici în legătură cu o sumă de bani sau o persoană care își pune tot sufletul
într-o situație. Hai să vedem 2 de monede. Avem doctorul și moartea. E ca și cum stai și calculezi aici foarte bine ceva anume, ceva legat de sfera financiară, stai și calculezi foarte bine ceva anume legat de o transformare, pentru că, uite, are legătură cu falsitatea cuiva. Deci cineva care e fals aici. Poate să însemne și că se sfârșește într-un mod amiabil o situație complicată pe bani. Da? Avem o femeie tânără, avem bani, stabilitate. Poate să însemne și o rezolvare din punct de vedere financiar. Mai vreau o carte. Poate să fie și că cineva vine către tine cu o veste, cu un gând. Este o persoană care suferă sau cineva care are niște probleme foarte mari pentru sufletul său. Uite, avem o persoană geloasă, o persoană invidioasă. Surpriza, regele de cupe și cavalerul de bâte, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Surpriza are legătură cu o persoană care vrea să se aventureze, cineva care își dorește ceva serios. Surpriza poate avea legătură și cu cineva care îți propune să vă întâlniți, să petreceți timp împreună, să faceți activități noi. Hai să vedem regele de cupe. Cineva, uite, regele ăsta de cupe are o speranță mare privind o eliberare sau privind o călătorie. Poate să fie și o persoană îndrăgostită sau o persoană pozitivă, o persoană cu sufletul deschis. Hai să vedem cavalerul de bâte. Avem așa, o femeie de serviciu și inamicul. Omul ăsta e puțin cam instabil aici emoțional și e posibil să facă un gest ieșit din comun. Să trădeze, pentru unii vine să spun. Ce să te mire aici e o persoană care e foarte, foarte gânditoare, nu știe ce să facă. Să comunice, să nu comunice, să vină către tine, să nu vină către tine. Mai poate să însemne și o persoană foarte spirituală aici sau o persoană care are foarte mari emoții. Mai vreau o carte. Bucurie și probleme. Parcă e cineva care nu știe cum anume să facă să iasă la o întâlnire. Cineva care nu știe cum anume să facă să se apropie de tine. Parcă e un personaj aici care nu are stare. Da? Și ce mai vede aici e falsitatea cuiva în legătură cu un drum, da? Cu o călătorie. Hai să vedem. Surpriza. Surpriza are legătură cu un inamic, o veste și o bucurie neașteptată. Ei, surpriza are legătură cu o față dezvăluită a cuiva.
Poate discutăm și despre cineva în care tu ai crezut că o să facă un anumit lucru și acum personajul ăsta se schimbă la 180 de grade. Parcă e cineva aici care își dorește un nou început sau își dorește o persoană nouă, își dorește pe cineva nou alături. Și avem femeia, surpriza și dragostea. Deci poate e vorba și de o surpriză în dragoste. Cineva care refuză o aventură, refuză un anumit lucru. Falsitatea, dorința, copilul și furia și relația. Totuși aici poate să însemne și o persoană mai fluturatică din fire. Este o persoană care nu e cu picioarele pe pământ și care, uite, se gândește aici să acționeze cumva anume. Se gândește să se apropie de tine. Eu tot simt dualitatea cuiva, da? Și asta e surpriza. Hai să vedem ce spune și acest tarot, da? Cu surpriza asta. Oh, surpriza are legătură, uite, cu niște conversații pe care le vei avea cu o persoană dragă ție și în cadrul acestor discuții văd eu că se ia o hotărâre. Am văd o persoană tare, tare hotărâtă în legătură cu ceva anume. Și văd aici un drum. Surpriza are legătură cu un drum pe care cineva vrea să-l facă către tine sau cineva care nu știe cum să facă acest drum și tot caută tot felul de soluții. Cineva care se sustrage, cineva care fuge, cineva care fură. Și pentru unii simt eu că are legătură cu viața privată. Uite, e cineva cu probleme. Hai să vedem ce zice și tarotul meu în legătură cu situația aceasta. Oh, avem așa, intrigi între femei, o bucurie mică, da? Și proces și judecată. Surpriza are legătură cu agitație, o ceartă, o discuție în contradictoriu, ceva legat de niște femei din viața ta. Sau are legătură, poate chiar cu niște prieteni, cu niște oameni din jur care sunt mai agitați din fire. Și aici avem așa, dragoste sinceră, cadou și casă străină. E ca și cum cineva spune, nu am chef să mă distrez sau nu am chef să ies undeva. Pentru alții, în schimb, dacă e și bănuiți că cineva nu e corect, nu e drept, văd eu că aceste lucruri se află. Foarte curând. Că uite, e o situație din care tu ieși bine. Hai să vedem ce spune oracolul. Oracolul spune așa, Cupidon e prin preajmă, a te îndrăgosti, o invitație surpriză, o întâlnire surpriză. Și aici avem adicție, da? E o persoană dependentă, obsedată, cineva care își dorește foarte mult control.
Și avem barcă, a primi ceea ce ai nevoie, a progresa, a ajunge. Deci poate are legătură și cu drumul cuiva. Un apel de dragoste, un mesaj de dragoste, fata cu șarpele avem aici, o persoană empatică, cineva care nu e disponibil. Surpriza are legătură, da, repet, poate cu o invitație la dragoste sau cu o aventură cuiva și cu o întâlnire, da, o întâlnire la o cafea, la un ceai, undeva anume. Hai să vedem ce spune și oracolul lunii în această situație. Relația ta e testată, da? Sau e vorba de un test într-o relație. Nimic nu e făcut din piatră. Și apoi avem ceva care presupune, știu eu, un câștig de la egal la egal. Avem o lună plină în balanță. Răspunsurile de care ai nevoie vin către tine. Doar că, nu știu, aceste cărți te întreabă ce vrei să elimini. Pentru că aici e clar că vin niște răspunsuri în legătură cu un test într-o relație. Cineva care nu reușește să facă față sau cineva care cedează, văd aici. O să mai cer un mesaj din acest oracol, să vedem ce îți va spune persoana aceasta, că e clar vorba despre un personaj sensibil, foarte ușor influențabil, visător. Avem așa. Nu vreau să te uit, aș rămâne prea gol. Apoi avem așa, nu o să știi niciodată cât m-a durut. Nu vreau să te împart cu nimeni. Oricât de greu ar fi, voi lupta. Cineva care luptă aici pentru un anumit lucru. Și uite, cineva care zice că și-ar lua cuvintele înapoi, deci o persoană care regretă un anumit aspect. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.